ride or die. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
V-am bătut! Te-am bătut și pe tine. V-am bătut! Am crezut că vrei să te ridici. Eram între a doua, da, nicio șansă. Ia, te duci, te duc acum tot. Ia, dacă mureai. Vedeți, dacă iar cădeam, ne puneam să mor eu. Să nu plouă, bă, că fac pula. Plouă la 9, cică. Așa am văzut și eu, dar așa nu plouă de nou. Nu cred, cred că o să plouă. Era să lovim un biciclist. Nu știu, nu l-am văzut. Îți spunem, hai, îți spunem după. Să încercăm să tragem pe dreapta puțin. Nu aici, să vină și ăia. Ce? I'm losing it. I'm losing it. Dun, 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 dun. I'm losing it. Dun, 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 dun. Și eu care vreau să mă ridic pe roată. Și eu care vreau să mă ridic pe roată. Am văzut că băi, Nu, că atunci am văzut mașina de poliție, dar vreau și acum. De ce s-au oprit ăștia lângă noi?
aia. Ești supererou! Ești supererou! Johnny Bravo! Johnny Bravo! A, da? A, ok. Ah! Ce? N-aud. N-aud de astea. N-aud, nu te aud. Ridică-ți aia. Uite-te la luminițe! Ah! Ce? Salut, salut! Unde mergem? Habar n-am! Ei se dacă mă față. Unde mergem? Am văzut. De ce claxonați? Nu e bine? Uite, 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 că e la roz. Ce? Ce? Oprim aici! Nu știu. Bă, Se termină aici! ce facem? Unde mergem? Am văzut și ăla la peșteria aia, acolo e parcarea aia, nu mai știu că mai fost acolo. Te-ai speriat? Da, stai niște că s-a ridicat puțin furca, da. Uite că acum ai un pasat aici lângă. Te-a gata ăsta cu pasatul. Wow. Păi îmi dau seama, dar nu te-ai agățat când erai pasagerul. Ar fi penal. Ce face? Zice că nu vine? Bun! Ia uite Lambo! Mai ești nebun!